toată lumea, sunt Xeno și astăzi vom face un nou episod adică nou episod, primul episod din Minecraft. Alături de mine este Darius, YouTube Salut! 122, ca zic așa. Da, el este un fost coleg de-a meu și un bun prieten, și m-am gândit azi să intru cu el să băgăm o partidă. Ciudat o sunat Like a boss! Da, like a boss, ciudat o sunat să băgăm o partidă. Hai bă, hai să fac full, vin aici să dau papuții. Da. Da, unde ești? Uite. El știe un băiat sau un băiat. Sunt prieteni cu un băiat care are un server de Minecraft și mi-a dat și Hai, mie bine. adresa. Hai bă, Protection 4. Fii mulțumit, serios? bă, cu Protection 4, bă, ți-am Stai făcut. că eu îmi dau level. Ăsta că dau eu level. Hai, Mai dă, că ai zis că ai inventarul plin de astea. scuze-te mai mult. Aoleu, ce ai acolo? Ce ai acolo, tati? Oh my fuck. Dar de unde le-ai făcut pe toate? Nici jumătate din inventar n-am golit. Hai că dau atâta să mai am și eu. Hai să enchantăm, adică am level Stai 30. puțin. Bă, trebuie să-i bătem ca să enchantăm, tu nu știi? Ce să facem? Trebuie să-i bătem cu ceilalți player, că aici enchant, uite arenă. Asta de enchant, știi? Trebuie să-i bătem cu ăștia. De ăsta mi ești. Astea- Mamă, deci cât ai pe aici. Bă, bă, aici player tâmpiți, mă las eu level. Așa. Hai că să mai aduc level? Asta, eu am inventarul acum plin baraia de jos ca să fac level maxim. Mă omar unul. Dacă vine un la spate, tu știi cum e. Hackeri, bă, hackeri. Hacking la greu, nu? Kill aura de toate au ăștia. Hai bă, tu ce faci acolo? Eu stau să-mi dau level. Eu am level 48. Eu am level 38. Că ți-am făcut ție puții aia. Dar ia lapis azurii ca să știi aici așa că... Știu. Da. Dacă vrei îți dau și cărți. Vrei să dau cărți ca să încercezi cu cărți? Vedem. Da, eu sunt nou pe Minecraft. Nu prea am jucat. Chiar n-am jucat deloc. Deci prima dată când am jucat Minecraft, da, să joc eu. Când am jucat prima dată, am jucat la un prieten. La mine. Nu la tine, la altul, la Marius. E un prieten de meu, nu știu dacă știi. Bă, poate filma și cu Ionuț, bă. Cu Ionuț. Da, nu vreau să-l bag pe Ionuț. Alt prieten bun care te-a făcut prost. Da, alt prieten bun care mi-a făcut prost, știi? Vezi asta pe YouTube, cum mă omoară. Am level 45. Da, dar ce naiba, eu stau tot episodul ca să bag eu level. Stați un pic să-mi pun inventarul. Hai bă, ia-mi 1, 2. Bă, nu știu cum facem noi, dar dacă vrei să enchantezi. Bă, ai golden apple la tine? Da. Hai, vin aici, vin aici după mine. Acum, ok. Hai, unde ești? Ăsta? Mă vezi, bă? Nu te văd. Da, hai de înainte. Așa, ia-i de părurile. Mai ai dacă vrei să dau? Mai am. Stai, eu nu prea mai am, stai să văd. Mai am în zgârlă, hai. Hai, unde? Pe copacul, deci, dă perla pe copacul ăla, vezi? Aha, ok. Acolo de la enchant. Ăla, ok. Și roagă-te să pici undeva bun. Ia-i de părul zgârlă. Bă, mă omor ăsta! Stai. Nu, ieși. M-a omorât. M-a omorât. Hai că am făcut rost de câteva perle, deci perlele sunt pe copacul ăla. Mare. Răi sunt ăștia. Știu, bă, deci aici parcă e pe viață și pe moarte aici, nu așa. Da, unde ești? Stai că te văd. Așa spawn, mai dau level sau ceva. Bă, eu le arunc levelul la ăștia, nu știu cine vrea. Eu n-am ce să fac cu el chiar. Cât ai? Băi, am un inventar plin, deci nu-mi fac griji. Bă, deci lângă mine, bă, ăsta nu merge de aici. Bă, dar pune-ți puții pe tine, bă, de ce ți-am dat? Am dat. Dă-mi la toporul tău ca să-l fac mai OP, vrei? Poftim? Aruncă la toporul tău să-l fac mai OP dacă vrei. Slash, dai pe Q, știi, ca să-l... Da, știu. Mamă, dacă te levi, hai că cât te duci tu să... Sharpness 3 ți-am făcut pe el. Ești prost? Cine? Da, am Sharpness 3, tot timpul un pic cu Sharpness 3 mie. Da, ai noroc, ai bulan. Bă, dacă mi-a picat Infinity pe un arc care ți-am dat ție... Deci Infinity și Flame în același enchant, să-ți imaginezi și noroc. Deci Infinity și Flame sunt cele mai rale.
Bă, am pus și eu acum, cel mai rare. Hai acum, să-i fac level 50. Bă, jucăm și Sky-uri spate? Da, păi da, mi-a dorit să joc Skyrim. Stai un pic să fac level 50. A, da, să știi că nu e așa de fain. Bă, știi că scor am eu la Sky-uri pe MCX? Vreo 200. Nu, dar vreau și eu. Și cât are Ionuț? Ionuț are minus. Nici măcar un player numărul la viața lui. Eu știu, l-am omorât o grămadă. Ai, bă, dar tot... Gata, hai, ca level 50. Bă, ce faceți? Bă, dar pe bastul pe aia, îi întreb așa, ai bastul pe aia? Cine știe? Hai Bă, să merg. să nu, Bă, hai să ne dăm într-o parte mai retras... Hai că mă las pe mine, pe mine mă las, sincer. Eu n-am lapis la mine, bă, gana mea știu. Asta merge? Asta merge, dar ai lapis la tine? Eu n-am. Aruncă-te și aruncă-te când spawnează la spawn, hai. Și de la spawn. Uite, deci vine să le enchantment table când te omoară. Bine, hai, Da, mă așa. rog, că e mai toma un spawn. Te lasă totuși. Adică e fain că unii te mai lasă, știi? Enchantment. Da. Bă, vine în spate. Acum Bă, stai. în spate. Ok. Așa, dă click dreapta pe lapis lazuri, free. Și shift, nu știu cum poți merge ție, și o să-l iei. Un pic băguită chestia asta. Stai că deci am băgat cu Ender Pearl-ul și m-a urcat tavan și am căzut în de-aia de pe Engine. Da, dacă vrei, uite, vin acolo dacă vrei și îți dau eu acolo pe loc dacă vrei, bine? Ok, numai bine. Deja am 3 stacuri. Nu-mi trebuie, Sharpness 1, Unde ești? Protection 3. Unde ești? Acolo la enchant. Dar retim ești. Sharpness 3 din nou. Smite, n-am ce să fac cu el. Eu dau la ce mai... Am breaking, bun. Stai să nu dea ăștia Am mine. breaking 3, Dar eu n-am Bă, mai dar itemi. pe tine uite să nu. Eu n-am mai itemi. Lapis, stai, ai lapis, bă. Bă, vezi dacă vine și să moară. O dau în mine? Ba! Fugi! Nu. Dă noi. Bă, nu da mine, prostule! Scuze, dar nu te-au... Hai. Scuze că te-am făcut. Bă, ți-a omorât? Da, și pe tine. Pe mine nu m-a omorât, nu știu. Ce mărle! Eu stai că sunt mârlani ăștia, bă, nu te las. Stai, dar eu îi mor de aici. Stai. Bă, dar știi ce e ca ăsta, deci cum... Bă, deci dau în mine și mă împing înapoi, nu știu cum au. Eu pot să-i mor de aici? Uite ce hacker, bă, Filaura. Nu poți să-i omori. Nu? E foarte greu, dar poți să-i omori normal. Bă, asta e scris slash hub, hai să jucăm în Skyward dacă vrei. Dacă te-ai plictisit, nu știu, dacă te-ai plictisit, te omor. Eu mă n-am ce faci cu Ender Pearl-urile, știi? Și le arunc la... Da. Deci dacă dați-mi mine, vă ia, zic, doar atâta vă zic, vă ia. Mărle. Te omoră, nu? Da, proști. Sunt pro așa, să mai n-ai ce discuta. Hai pe MCX, hai pe zi-mi un pic, hai pe eu. Hai, Deci, mcx.minecraft liniuță românia.ro. Ok, deci mcx. .minecraft. Da, trebuie să oprești eu dacă filmarea, că trebuie să scrii parola. Trebuie să scrii parola? Da, trebuie să scrii register și nu. Rare, fă în episodul viitor chestia asta, nu vrei? Ce? Intre pe MCX în episodul următor. Ok, da, oameni buni. Episodul viitor vom intra pe MCX, la Skywars, Poate la Faction, să facem noi o facțiune. Nu-mi place. Eu vreau și la... Build Battle, construim acolo. Da, și la Build Battle. Leu, ce am! De azi neață mă bulbui în continuu. Ne vedem data viitoare. Salut!